Bun găsit, dragii mei gemeni, la citirea bonus pentru luna februarie. Îmi doresc foarte tare să țineți cont că este o citire generală, așa că vă rog să luați de aici doar aspectele cu care rezonați. Dacă vă doriți o citire personalizată, poate previziunile astrologice pentru următoarea perioadă, mă puteți contacta la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Haideți să vedem care ar fi mesajele bonus pentru voi în următoarea perioadă. Ce poate aduce nou? Ei bine, la voi aici se pare că următoarea perioadă ați putea avea parte de o noutate. Este posibil să apară un drum nou pentru voi, o posibilitate nouă. Poate legat de jobul tău, de relațiile tale. Cert este că vei fi cumva, să spunem așa, într-o indecizie. Este posibil să-ți dorești negocierea următorului pas pe care tu să-l faci. Poate se anunță pentru tine un job nou și te duci la actualul șef și spui, uite, am o ofertă un pic mai bună, ce zici? Poți să-mi oferi și tu cât îmi oferă ceilalți? Da? E doar un exemplu. Dar bineînțeles că acest lucru se poate face în orice aspect al vieții noastre. Ei bine, tot despre următoarea perioadă, iată, este o perioadă în care poți arăta mai multă iubire, poți arăta mai multă iubire celor cu care interconectezi următoarea perioadă. Este posibil să aveți nevoie de mai multă înțelegere pentru situația prin care voi ați putea să treceți. Este, dacă vreți, un îndemn. Încearcă un pic să fii mai empatic, să pui mai mult suflet în ceea ce urmează să se întâmple în viața ta în luna februarie. Poate astfel poți să vezi o imagine de ansamblu a ceea ce se întâmplă cu viața ta. Ei bine, așa cum am văzut încă de la început, este posibil să apară o noutate care deschide o ușă către un viitor diferit de ce ți-ai imaginat tu până în acest moment. Da, este cumva o perioadă care îți poate deschide o ușă nouă la care nu te-ai mai gândit și cumva văd aici un entuziasm, o bucurie că se deschide această nouă ușă. Posibil să te îndrepți spre ceva nou cu o inimă mare, deschisă. Așadar, dragilor, fiți deschiși la noutățile ce pot apărea în următoarea perioadă în viața voastră. Am luat tarotul în mână, dar haideți să luăm și câteva mesaje din cărțile, din oracolul frunzelor de ceai pentru voi în următoarea perioadă. E bine, iată, posibil să te simți un pic frustrat, să ți se pară că parcă toate s-au legat, că parcă toate sunt așa blocate, să spunem. Tot în următoarea perioadă e posibil să simți o oarecare, să spunem, insatisfacție de ceea ce trăiești acum. Poate tocmai de aia Dumnezeu îți scoate în cale ceva nou, deschide pentru tine o ușă nouă pentru a aduce poate mai multă bucurie în viața ta. Iată o situație legată de luna octombrie sau poate o persoană născută în luna octombrie cu care ai putea avea interacțiune. O dragoste spirituală, adică la nivel profund, sufletesc cu cineva, poate fi o dragoste împărtășită ca prieteni, ca iubiți sau membri ai familiei. Și vedem aici și o atenționare la sănătatea voastră. Așadar, ar fi bine să acordați mai multă atenție sănătății voastre în următoarea perioadă. Poate unii resimțiți o stare de oboseală, poate resimțiți, nu știu, o nevoie de a vă odihni mai mult. Ar fi necesară această atenție. Ei bine, dragilor, energia generală pentru voi în următoarea perioadă, vedem aici un 5 de cupe. Nu spune că este o energie tocmai plăcută, dar cu siguranță vine cu ceva bun în viața voastră. Se pare că la voi chiar este nevoie de o schimbare. Sunteți focusați pe ceea ce ați pierdut. Sunteți focusați pe partea aia goală a paharului, aș spune eu, din acest moment în
în viața voastră. Posibil ca lucrurile să nu se fi întâmplat așa cum tu ți-ai fi dorit în trecutul tău, dar nu te ajută cu nimic să rămâi blocat sau blocată acolo și să nu vezi practic oportunitățile care apar în viața ta, pentru că în această perioadă sigur vor apărea ocazii noi pentru tine. Așa că poate fi o carte care de fapt să ne anunțe că vei fi luat de acolo, de la ce ești tu atent sau atentă, da, pe trecutul tău. Iată și prima carte care ne indică o bucurie, un moment de celebrat, de sărbătorit. Poate fi aici un succes, o reîntâlnire, un eveniment major care să-ți aducă această bucurie, poate bucuria de a revedea pe cineva, poate bucuria de reușită în cariera ta și așa mai departe. Este poate și un moment de recunoștință pe care tu îl poți adresa divinității. Optul de bâte este practic un indiciu că schimbările se vor desfășura destul de rapid în viața ta, poate chiar se întâmplă multe deodată. Sunt evenimente neașteptate la care te poți aștepta în următoarea perioadă, care aduc, bineînțeles, cu sine evoluție. Este posibil ca tu acum să nu fii mulțumit de viața ta, să nu fii tocmai în cea mai bună stare emoțională, da? Pentru că te văd, da, concentrată pe ce n-a mers în viața ta. Dar stai liniștită, că schimbările se vor produce destul de rapid și apar aceste posibilități noi pentru tine. E bine, marele preot aici, da, poate fi un indiciu de ceva foarte serios care să apară în viața ta. Un contract, un angajament, poate o căsătorie pentru unii dintre voi. Este și un răspuns, aș spune eu, al rugăciunilor pe care voi le-ați adresat până în acest moment divinității și poate vă luaseți gândul sau cumva speranța că vi se va răspunde la acele rugăciuni dispăruse. E bine, cred eu că exact când tu te-ai detașat de dorința ta, apare și în propriu materializarea dorinței. Și iată, așa cum tocmai spuneam, din nou o arcană majoră, steaua. Steaua este un indiciu că ai trecut printr-un eveniment mai puțin plăcut în viața ta. Poate de-aia încă ești aici. Poate ai pierdut ceva, o persoană dragă, poate te-ai despărțit, poate ai rămas fără job, cine știe. Sunt sigură că fiecare aveți acolo un eveniment marcant, dar să știi că următoarea perioadă îți va readuce speranța în suflet, îți va readuce acea luminiță de la capătul tunelului pe care tu să o vezi. Vei avea încredere din nou în viitorul tău, visele tale din nou vor reveni, să spunem, în mintea, în viziunea ta, în imaginația ta, crezând cu tărie că se pot realiza. Sunt schimbări pozitive, la care în momentul ăsta eu cred că tu nu te aștepți, dar să știi că materializarea este mai aproape decât crezi tu. Împărăteasa este aici din nou o concretizare a faptului că energiile se pot materializa. Este un moment oportun de a trece la acțiune, deci nu mai sta aici îngândurată. Este o ocazie unică ce poate apărea pentru tine, așa că treci la acțiune și dă naștere viselor tale. Pot fi proiecte creative de care tu să te bucuri în următoarea perioadă și vor avea succes. Așa că știți, de multe ori Dumnezeu ne dă, ne arată calea, dar nu ne bagă în traistă, acolo intervine acel liber arbitru. Alegerea întotdeauna este a noastră. Noi putem avea abundența și prosperitatea care să ne aducă acea bucurie, dar e important ce alegem în viață. La voi e aici o nevoie mare de a vă detașa de trecutul vostru, de a vă detașa, de a da drumul, nu mai regreta. S-a pierdut.
S-a vărsat acel lapte. Pentru ce mai plângi după el? Mai poate fi adus înapoi? Nu. Indiferent care este pierderea ta acum, fii convinsă că poate a fost acolo o minte divină mult mai inteligentă care a știut de ce face acel lucru și acceptă ce vine nou înspre tine. Acceptă binecuvântările care îți pot lumina viața, care îți pot aduce o mare, mare fericire și bucurie. Dar de multe ori suntem atât de concentrați pe ceea ce n-a mers și stăm în acea energie încât e practic imposibil să atragem ceva nou și frumos în viața noastră. Dar nu vă pierdeți speranța că totul se poate. Și iată din nou indiciul și, să spunem așa, sfatul pentru voi cel mai bun e să nu mai încercați să adunați cioburile de pe jos, pentru că oricât ai încerca să lipești acel obiect cum a fost, nu o să mai fie niciodată. Așa că încearcă și mergi cu privirea ta în altă parte și refă o fundație mult mai solidă, de această dată să știi sigur că nu mai crapă, că nu se mai întâmplă ceva similar cu ceea ce ai trăit. Pentru că de aia ne sunt date anumite experiențe să ne învățăm lecțiile. Ei bine, dragilor, sfatul pentru voi e să mergeți tot înainte și să nu mai încercați să adunați de pe jos frimiturile. Meritați mult, mult mai mult și totul se poate. Rugăciunea îți este ascultată. Fii convinsă că cineva te-a auzit, dar fii deschis tu mai întâi să primești ceea ce vine înspre tine. Ei bine, dragilor, se pare că lucrurile ușor încep să se așeze în viețile noastre. Am avut cu toții ani destul de dificili, ani care ne-au provocat, dar toate aceste provocări au venit și vor veni cu schimbări benefice. Să trăim mai fericiți, mai împliniți. Doamne ajută, așa să fie. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc celor care sunteți mai noi pe canalul meu, mulțumesc pentru like-uri, pentru share-uri și vă urez o lună superbă, minunată, plină de împliniri.